reușite, dar și într-un, nu știu, are un stil, un demers care ar trebui îmbunătățit. Prezența unui număr 9 contează foarte mult în angrenajul echipei. Am văzut o altă exprimare. Păi de ce nu încep cu numărul 9? Da, a fost din raționament tactic, că a jucat cu Vână și Olaru, dar este clar că Tănase din linia a doua este mai eficient, echipa are o exprimare mai consistentă atunci când joacă cu 9 și jocul ăsta întâlnit e diferit și pentru Coman și pentru Denizman. Denizman a făcut într-adevăr o partidă fantastică. Moruțan, mă bucur pentru Moruțan că a intrat foarte bine și cei de la Sepsi se autopremiază și ei. Da. Păi da, este o performanță dacă acum trebuie să se concentreze pe campionat să salveze de la retrogradare, dar e un sezon foarte bun pentru cei de la Prezența într-o finală contează foarte mult. Revenind la FCSB, un trofeu pentru această generație care, în afară de Filip și Ovidiu Popescu, care probabil au mai câștigat trofee cu FCSB-ul, niciun dintre jucători nu aveau vreun trofeu în vitrină. Cine a făcut schimbările la pauză? Nu, și nici nu m-am De ce nu începe echipa cu număr 9 și începe cu Tănase? Au mai făcut-o de multe ori. Păi tocmai, da, exact cum zice Ilie, s-a văzut după aia când apare... Nu sunt mulțumiți de Petre în momentul ăsta și preferă să aibă 3 jucători care se mișcă mult, care schimbă mult, pentru că și Coman intră foarte mult în zona centrală acolo, din bandă, nu stă deloc în bandă. E înghesuială mare, zice acum. Da, în general, da. Ăsta, Man, la fel, intră din dreapta mult în zona centrală. E stilul lor, ăsta e stilul, dar, sincer, acum trebuie ținut cont de faptul că Sepsi a fost o echipă la pământ. În prima repriză a mai ținut. Prima repriză au stat bine. Au încercat să facă pressing, dar s-a văzut că nu poate. Repriza a doua a fost o echipă... Termină meciul fără niciun șut pe poartă. Da, adevărat. Totuși Sepsi, adică asta spune foarte mult. Valoarea individuală a jucătorilor de la FCSB. Păi aici ai bătut, asta e clar. Se pare că au evoluat mai bine cei de la FCSB. Chiar așa o echipă cu Sepsi, motivată, am văzut atitudine, o echipă motivată, atitudine, am văzut un spirit de sacrificiu, l-am văzut pe Man, care a coborât foarte mult, ceea ce în ultima perioadă nu prea făcea. Adică s-au văzut lucruri pozitive. Plus că metodele contează foarte psihologic pentru jucători. Neubert, Petre a venit cu cu un alt plan tactic, Neuberg cu antrenamentele. Se creează a fost un declic acolo la echipă. Bine, și repet, certul să facă Neubert în câteva zile. Păi, câteva zile, te surprinde ca... Să știi că jucătorii sunt foarte ușor de... În momentul în care vine ceva cu o metodă nouă, e un impact psihologic bun pe fondul ăsta. Dar, repet, da, și asta e frumoasă. Da, remarcăm că acolo sunt precum distanța, precum pe o tablă unde sunt farfurile așezate și ai de desubt unde să le așezi. Care fiecare, ca să păstreze distanța, ceea ce este absolut ok. Da. Să păstreze în teren se lua un braț. Da, dar ideea e să nu stai foarte multă vreme în contact. Asta e ideea, de fapt. Adică un simplu contact, așa, nu înseamnă că... Ideea e să nu stai foarte mult, să vorbești foarte mult. Mă gândesc din tot ce am aflat, ce ne spun oamenii de știință. Iată, trofeul Cupa României pentru FCSB. Trebuie felicitată această echipă pentru perseverența pe acest drum. Până la urmă, are un trofeu, are o cupă în acest sezon. Și mai mult asigură... În vreme ce una dintre cele două echipe care s-au dovedit, mult mai bune decât ea în campionat, o să rămână cu buza umflată, cum se spune, că nu o să ia niciun trofeu între CFR și Craiova. Atunci, FCSB se poate deja considera o mică învingătoare în acest sezon. Da, și are locul în Europa. Nu mai știu dacă, până la urmă, câștigătoarea cupei are un traseu mai ușor, are un tur mai puțin de trecut. În acest, bine, nu știm ce e de pe azi pe mine, dar în principiu preliminarele vor fi într-un singur meci. Un singur meci, aici e o problemă, că dacă joci în deplasare, scade să joci în deplasare cu o echipă de valoare apropiată, va fi mai greu. Și la Coman, și la Man, și la Moruțan, sunt jucători care aveau nevoie de un trofeu. Adică, în momentul în care tot timpul ajungi să nu poți să-ți îndeplinești obiectivele sunt foarte clare la FCSB. Câștigarea campionatului și Cupa României.
Vlad e cel mai îndreptățit să ridice trofeul după meciul ăsta, cred. Portarul celor de la FCSB. Da. Păi, de ce să nu Că n-a avut niciun șut pe poartă. Că fără niciun șut pe poartă. N-a avut nici măcar o ieșire pe centrare, cred, așa mai... Da, uite, Petrea e la primul meci ca principal și primul trofeu. Știți cine a mai făcut asta? Hai să vedem dacă știți. Petrescu. Da. Petrescu la Târgu Mureș. Da. La ASEA, la Târgu Mureș. Dar era super cupa. Super cupa, da. Super Tot trofeu. Da, un trofeu, da. Da, și pentru Da, Petrescu a mai fost principal. Petrea și Petrescu. Petrescu a mai fost principal, la alte echipe a câștigat. Tu zici că Petrea, da. Eu spun că Petrea e primul meci ca principal. Nu, și primul trofeu, da. Și primul trofeu. Unic asta lume, e unic. Primul trofeu de seniori. Da. Așa și Olăroi a venit în vacanță și a condus finala cupei și a câștigat. Cu Dinamo, parcă atunci. Da, seama și la pentru, Brașov s-a jucat. apropo de... Răzvan Burleanu să-l ascultă.